Protagonista clipului de astăzi este Buick Riviera Grand Sport și este un automobil ce aparține clasei personal luxury car, așadar o mașină deosebită. Modelul a fost construit de-a lungul a 8 generații între 1963 și 1999. În clipul de astăzi, noi ne vom ocupa de modelul primei generații, care din păcate nu a fost în producție decât o perioadă foarte scurtă de timp, între 1963 și 1965. Inițial, concernul GM, având ca șef de design pe Bill Mitchell, a realizat un Cadillac XP715 numit La Salle. Mașina realizată de aceștia ar fi trebuit să concureze Fordul Thunderbird. Însă, până să se ajungă în producție, s-a renunțat la proiect. Desenul în sine a fost realizat de un anume stilist numit Ned Nichols. Numai că mașina nu a fost sortită să rămână doar pe hârtie. Astfel, a fost preluat de Buick, iar aceștia aveau să-l pună în producție mai întâi sub numele La Salle, ulterior redenumindu-l Riviera. Așadar, la 4 octombrie 1962, acesta avea să fie prezentat publicului ca model al anului următor, 1963. Mașina era un sedan cu două uși, cu o configurație clasică perioadei, având motorul longitudinal în față și transmisia pe puntea posterioară. Mașina avea să primească motoarele Nile Head de 6,6 și respectiv 7 litri V8 din producția GM. Aceste motoare erau construite după o formulă OHV și erau alimentate cu o baterie de carburatoare. Acestea erau aspirate și dispuneau de două supape pentru fiecare cilindru. Puterea generată era de 325 și respectiv 340 de cai putere. Imens pentru acei ani. Mașina venea echipată cu cutii automate, fie de tipul Dynaflow la început, mai apoi spre finalul producției cu turbohidramatic 400, ambele de producție GM. Mașina avea frâne pe tamburi servo-asistate cu dimensiunea de 300 de mm, iar acestea erau răcite cu ajutorul unor aripioare de aluminiu. Deși era o mașină americană mare și cu suspensii relativ moi, totuși era bine setată, încât mașina avea un comportament satisfăcător și conducerii sportive, nu numai cerințelor de confort. Era o mașină cu dimensiuni importante, având numai puțin de 5,28 metri lungime, totuși, datorită motoarelor puternice, realiza accelerații ce coborau sub 8 secunde. Nici viteza maximă obținută nu era una care să te facă de râs, mașina atingând 185 de km pe oră. Ce era însă o problemă era consumul, care putea ajunge ușor și la 17,8 litri la sută, o valoare pur și simplu demențială, mai ales privită prin ochii unui european. Versiunea Grand Sport avea să aducă în 1965 încă ceva putere în plus și motorul avea să producă numai puțin de 360 de cai putere. Pentru a obține acest surplus de putere, mașina avea să folosească alt model de carburatoare și alți arbori cu came, diferiți de cei din primele generații. Totuși, în acești puțini ani de producție au fost realizate peste 112.000 de bucăți din acest foarte frumos model de automobil. Mașina era modern desenată, cu linii ascuțite, agresive și îndrăznețe. Farurile erau montate vertical și când nu erau folosite erau acoperite atât pentru o mai grozavă apariție la șosea, cât și pentru a ține sticlele farurilor curate pentru perioada când erau utilizate. Caroseria era zveltă, iar elementele cromate îi scoteau și mai pronunțat linia de design în evidență. Mașina nu era construită să aibă montantul central, așadar se bucura de o suprafață laterală lipsită la dorință de geamuri, așadar o foarte facilă ventilație. Spatele era la fel de colțuros și intens modelat și era îmbrăcat de o bară de protecție elegantă și care îi copia conturul. Mașina a fost asamblată atât cu farurile verticale, ca cea din imagine, cât și orizontale în număr de 4, caz în care zonele laterale erau alocate luminilor de semnalizare și poziție. Automobilul a fost foarte apreciat la vremea sa, atât datorită designului deosebit, cât și caracteristicilor sportive pronunțate, fiind și astăzi restaurat pentru aceste calități.